sorry, vino în coac. Mă doare de măcat pe mine. Neața! Bine ați venit la salon astăzi. O să tragem din interior că e puțin cam frig afară. Deja a trecut vara și nu mai avem plimbări prin fața salonului. Pentru cei care mă urmăresc pentru prima oară, eu sunt Răzvan Dumitrescu, tatuator din București, România, pentru fanii din afară. Și astăzi o să facem ceva special. O să tatuăm un viking alături de un cap de corabie, tot așa stil viking. Deci o să ne distrăm maxim. Avem și puțină culoare, avem foarte mult fundal, o să fie foarte mișto. Hai să ne drum! În comentarii o părere dacă ar fi ok să facem un Q&A. Am făcut non-stop pe story Q&A-uri, am văzut că puneți întrebări super mișto. Chiar ziceam să mai facem niște Q&A-uri de genul acesta. Vreau să vă arăt și partea de consumabile. Sunt foarte mulți oameni care încă îmi dau mesaj și mă întreabă dacă acele sunt sterile, dacă materialele sunt ok. Să fie safe pentru toată lumea, cu ocazia asta să vă arăt și vouă. Hai puțin mai aproape. Tot ce intră în contact direct cu clientul a fost sterilizat înainte printr-o tehnică la gaz, da? Toate sunt sterilizate și au și dată de valabilitate a acestei sterilizări inscripționată pe ambalaj. Iar eu personal, de fiecare dată când am un client care își face prima oară tatuaj la mine, trec prin acest pas ca să fiu sigur că este liniștit. Acest produs expiră pe data de 7/22 și este prima și singura dată când se desigilează. Iar după ce se va folosi, se va arunca, nu se reciclează. Cât și aceste ace la fel au dată de valabilitate scrisă pe fiecare și sunt toate sterile. Se desigilează o singură dată se folosesc, toată lumea poate să stea liniștit. Ne-am neapărat să spun acest lucru pentru că sunt foarte mulți oameni care încă întreabă, chiar vin cu inima cât în purice, dacă totul este ok. Se lucrează în cele mai înalte condiții și standarde. Eu nu mă axez pe România. Eu m-am învățat în afara țării să lucrez la standarde europene și în Anglia și în Germania, în restul țărilor prin care am călătorit ca să tatuez, așa m-am învățat și pur și simplu vin cu aceste metode la noi în țară. Toate consumabilele sunt importate, totul este cât se poate de safe și la cele mai înalte standarde ca să iasă lucrarea cât mai calitativă. Este întrebat des și dacă tatuajele dor. De fiecare dată, primul lucru, pe lângă tipicul cât costă, deja cât costă este sport național la noi în țară, pe noi ne interesează dacă tatuajele dor. Nu neapărat dacă poate să fie realizat acel tatuaj și pleci cu ceea ce vrei, cât dacă doare. Ca să vă răspund și la acea întrebare, diferă foarte mult de om în sine. Sunt clienți care au 120 de kg, la prima liniuță sar de pe tavan, direct dă de jos broși de mult că mi-ai stricat tavanul. Și sunt oameni care au 30 de kg cu două calilași, care stau acolo, lemna, țipesc și așa mai departe. Diferă foarte mult de om.
Ca și idee, scopul meu nu este ca să doară un tatuaj, este ca să-l facem cât mai calitativ și cât mai relaxat ca tu să te întorci. Să ai o experiență cât mai plăcută. Așa că eu, ca și tatuator, ce fac pentru tine este să dezvolt o tehnică de tatuat care să fie mult mai relaxantă. Nu încep din prima să dau ca surdul clopot, să te iau așa progresiv și văd eu cum lucrez astfel încât să fie mai ok. Sunt oameni și oameni. Cei care își fac primul tatuaj, de exemplu, la mine, prima oară fac o liniuță, cât să treacă peste acel prag psihologic că au tatuaje, că doare și așa mai departe. Și după aceea încep efectiv să lucrez. Și în momentul în care au văzut că nu este cine știe ce, este mult mai ușor să se relaxeze. Am trecut și noi în sfârșit la color. I-am băgat tot negrul din lume tatuajului acesta, dar mie personal îmi place cum arată. Întrebarea mai proastă ce am rupt fâșul. Deci i-am rupt fâșul, i-am amestecat gândurile, dar pleacă cu un tatuaj mișto, care pe mine mă face să mă simt mândru. Arată foarte bine poziționat, se vede foarte mișto atât de la părtare cât și de la apropiere. Voi ce ziceți? Este ok cu culoare sau trebuia să-l las alb-negru? Lăsați în comentarii dacă vă place cu sau fără. Asta a fost tatuajul pe ziua de astăzi. Obositor, dar personal mi-a plăcut. Între noi, fie vorba, au fost practic două ședințe într-una. Partea de jos trebuia să fie o ședință separată, partea de sus este o ședință întreagă. Eu, făcând astfel de tatuaje, încerc pe cât posibil să ajut clientul. În cazul de față, clientul de astăzi vine tocmai din Danemarca și nu poate să vină să-și facă mai multe ședințe ca să-și facă acest tatuaj. Așa că am convenit să avem o ședință lungă în care efectiv să le îmbin pe amândouă. Am și posibilitatea asta, lucrăm mai mult, dar din punctul meu de vedere merită. Înainte de toate, dacă tot ați stat până acum, dați și voi un subscribe pentru că chiar mă ajută. Content la fel ca cel de astăzi vreau să postez cât mai des, așa că apăsați și acel clopoțel pentru notificări. Și să nu uitați de tombolă, fix în descriere găsiți toate detaliile. Până data viitoare, ceau!